Am în față niște domnițe foarte drăguțe și speciale, pentru că ele au avut curajul, au avut perseverența, răbdarea și tăria de caracter ca să nu numai să se înscrie în concursul de lectură Bătălia Cărților, dar să citească 10 cărți. Toate domnișoarele care sunt aici, toate elevile care sunt aici prezente, fac parte din categoria 11-15 ani și fiecare din ele a citit 10 cărți, a completat 10 fișe și a participat în concursul ca atare. Eu am câteva întrebări să vă adresez. Îmi doresc foarte mult să discutăm un pic despre acest concurs, după mine foarte prestigios, foarte util pentru elevi și foarte interesant. Interesant, grație cărților care sunt incluse în acest concurs. De ce voi lecturați? Cine e cea mai curajoasă să înceapă? Poftim! Noi lecturăm pentru ca să cunoaștem mai multe cunoștințe și să fim mai deștepți. Să fim mai deștepți. Pentru mine lectura este o numai de a scăpa în altă lume. În altă lume, în care lume? O lume minunată unde poți să fii orice vrei. Orice sau oricine vrei, da? Naomi? Pentru mine lectura este baza imaginației mele. Fără ca să lecturez, eu nu aș fi știut niciodată unele lucruri care acum pentru mine sunt vise care au devenit realitate. Eu lecturez pentru ca să aflu mai multe lucruri. Eu lecturez ca să fiu mai deștept, să știu mai multe lucruri, pentru că cartea îmi oferă foarte multe lucruri și te dă voie să dai plină imaginație. Cartea este foarte importantă pentru viața omului, pentru că din ea învățăm și cuvinte noi pe care nu le-am știut înainte și putem să intrăm într-o lume care nu există și în care am vrea să intrăm. Spuneți-mi, vă rog, dar ne ajută cartea să ne deplasăm pe orice continent de pe glob? Ne ajută cartea să cunoaștem alte personaje, alte caractere din care am putea prelua ceva și pentru noi? Sau nu ne ajută? Ne ajută, sigur că ne ajută, neapărat. De aceea și lecturăm. Ce v-a motivat pe voi? Care a fost motivul principal care v-a adus la Centrul Academic Eminescu și v-a îndemnat să vă înscrieți la acest concurs, Bătălia Cărților? Ce te-a motivat? Tu? Învăț mai multe lucruri, am vrut să aflu ce sunt în acele cărți, despre ce se povestește în cărți și am vrut să măresc biblioteca mea personală, care se află în creier. Eu am hotărât să vin să citesc aceste cărți, deoarece îmi place foarte mult să citesc și îmi place să am mai multe conținuturi din cărți, sunt foarte interesante. Eu am vrut să citesc aceste cărți pentru că vreau să aflu despre ce se povestesc în ele și ca să aflu mai multe. V-a îndemnat cineva în mod special? V-a trimis cineva la acest concurs? Sau voi ați auzit pur și simplu că este așa un concurs și ați... Pentru că eu, de exemplu, am pus afișe în toate liceele cu care noi colaborăm, care sunt în preajma aici. Eu peste tot am anunțat că există acest concurs. Am vorbit cu bibliotecarele din licee, am vorbit cu profesorii de română
și cu directorii adjuncți și i-am anunțat că există așa concurs și chiar fiecărui elev pe care îl întâlneam, care venea la noi, îi vorbeam despre acest concurs. Voi cum ați aflat despre concursul acesta? De la dirigintă. De la doamna dirigintă. Cum se numește diriginta voastră? Irina Gonța. Doamna Irina Gonța, profesoară de limba și literatura română de la liceul? Teoretic Mihai Eminescu. Mihai Eminescu. Dar tu cum te numești? Arina Roșca. Arina Roșca. Ariana. Ariana Roșca. Dar tu? Nicoleta Iacob. Nicoleta Iacob și? Daniela Morăraș. Daniela Morăraș. Naomi, pe tine te cunosc de mai mult timp, te țin minte când erai un pic mai micuță și ești o, într-adevăr, o cititoare devotată. Și eu mă bucur pentru succesele tale și mă bucur pentru faptul că ai avut curajul să te înscrii la acest concurs. Ce te-a motivat totuși să te înscrii la concursul în cauză? În primul rând, m-a motivat profesoara mea și prietenii mei care mergeau și frecventau biblioteca. Dar aceste îndemnări s-au îmbinat cu voința mea de a citi cărți și de aceea am decis să mă înscriu la acest concurs. Pe mine mama mea m-a anunțat de acest concurs, n-am aflat de la școală, dar știind că îmi plăcea să citesc și că voi putea călători în mai multe luni, am luat șansa să intru în concurs. Așa, deci ți-ai oferit tu ție singură, da? O șansă de a participa în acest concurs. Dar spune-mi, te rog, tu te numești cum? Andreea Pulciu. Dar tu nu ai participat și anul trecut? Da, dar nu am avut noroc. Și anul trecut, Andreea, tu ai citit 10 cărți. Ce înseamnă n-am avut noroc? Nu am făcut tot cum a trebuit, căci nu știam. Regulile. Înseamnă că regulile nu le-ai știut sau nu le-ai... Pentru că fiecare copil care vine la noi și se înscrie în concurs, el primește o explicație amplă despre aceea ce înseamnă acest concurs. N-ai fost îndeajuns de atentă sau... Nu aceasta. Eu atunci eram cu piciorul fracturat și pe mine m-au înscris părinții, au venit. Am înțeles. Pe parcurs, ori de câte ori copilul vinea la noi la bibliotecă și mi-aducea fișa, eu încă o dată îi mai aminteam despre ce ar trebui să facă și cum să facă. Gabriela, pe tine ce te-a motivat? Pentru că eu am vrut să încerc alte cărți mai noi și mai interesante, am crezut că o să fie. Și au fost mai interesante sau nu? Da. Mai interesante. Am vrut să-mi mai dezvolt imaginația cu personajele din cărți și pe mine mi-a zis de acest concurs profesoara de limba română. Cum se numește? Doamna Olga Bilohoni. Așa, tu ești de la liceul Mircea cel Bătrân și te învață la română doamna Olga Apolonic Bilohoni, da? Da, foarte bine. Doamna profesoară Olga Bilohoni citește foarte mult împreună cu copiii, este foarte receptivă, vine la noi la Centrul Academic Eminescu și discutăm și alte cărți, nu numai acelea care sunt în bătălia cărților. De la Chișinău citește și alte apariții care ne par și nouă mai interesante pentru, anume pentru voi copiii. Acum spuneți-mi, vă rog, atunci când voi nu ați primit un telefon, n-ați fost telefonați și anunțați că ați ieșit în finala concursului, dar știați că ați citit 10 cărți. Ce ați simțit voi în acel moment? M-am simțit tristă deoarece am citit toate aceste 10 cărți și am completat fișele, dar totuși n-am fost acceptată. N-ai fost acceptată? Dar cum credeți voi? Acolo a fost un juriu prestigios, a fost un juriu foarte și foarte obiectiv, a fost un juriu care a citit fiecare fișă foarte atent, oameni pregătiți, așa, care nu vă cunoșteau, nu știau că fișa cu tare este a Gabrielei sau a Nicoletei sau a Cătălinei sau știu eu, da?
Ei aveau în față fișa. Îi de ajuns oare să completăm fișa aceea, toate rubricile așa conform regulamentului, să nu lăsăm locuri goale, să scriem citeți, să scriem așa foarte, foarte bine gândit și formulat corect. Voi credeți că ați făcut tot ce ați putut sau doar ați urmat aceste cerințe, să completați tot și gata? Și mai puțin v-ați gândit la conținut sau mai puțin v-ați gândit la formularea gândurilor voastre? Cum credeți, de ce n-ați nimerit în finală? Pentru că nu am putut să facem ceva ca să ne deosebim de ceilalți, să facem ceva mai bine ca ceilalți. Și tu cum crezi? Pentru că am făcut doar cerințe, dar nu am gândit la sfracație. Așa. Și voi cum credeți? Eu cred că nu am reușit să trec în finală, deoarece eu m-am limitat pe mine și am scris unele gânduri care, de fapt, poate nici nu le simțeam față de carte. Așa. Interesantă idee. Voi ce spuneți? Eu nu cred că am ajuns în finală, deoarece nu am scris tot cum eu aș scrie sau ca să fiu specială. Am scris așa mai normal, mai... Mai repejor, mai puțin gândit, așa? Da. Așa, pentru că... Dar spuneți-mi, vă rog, acest concurs, cum vă pare vouă? El vă cere... Ce vă cere el vouă? Timp, răbdare? Dacă nu ar trebui să completați aceste fișe, ar fi mai bine? Da. De ce nu? Că nu am înțelege cartea mai bine și nu am pătrunde în conținutul ei și nu am înțelege mesajul ei. Deci fișele acestea sunt necesare. Ele trebuie neapărat să le facem, să le scriem. Așa-i? Pentru că îmi spunea cineva din copii că și întrebările din fișe sunt prea complicate, că dacă ar scrie copilul așa, pur și simplu o opinie despre această carte, ar fi mai bine. Eu vreau să vă spun că unele din aceste întrebări sau unii item care sunt incluși în aceste fișe au să vă prindă foarte bine când o să ajungeți să susțineți examenii după clasa a noua, la bacalaureat, pentru că cam în felul acesta se cere și acolo. Și încă o întrebare referitor la ceea ce discutăm noi acum. A fost asta pentru voi o experiență? Cum? O experiență dulce sau amară? Pentru mine a fost o experiență foarte frumoasă, că să citesc mai multe cărți și să aflăm mai multe lucruri noi. Nu a fost deloc o experiență amară. Așa, pentru tine? Pentru mine tot a fost o experiență dulce, pentru că am găsit mai multe cărți interesante. Pentru mine tot a fost o experiență dulce, pentru că am citit aceste cărți care erau foarte interesante și nu a fost experiența mea. Așa. Pentru mine a fost o experiență minunată, de aceea am avut ocazia să descoper această bibliotecă. Așa, și biblioteca, dar și aceste cărți. Tu? Pentru mine aceasta a fost o experiență specială, minunată, deoarece am avut șansa să citesc mai multe cărți. Pentru mine a fost o experiență dulce, pentru că cărțile erau foarte interesante și tot timpul mă înveseleam când le citeam. Spuneți-mi, vă rog, au citit și părinții împreună cu voi? Pentru că știu copii care au citit împreună cu părinții cărțile. Eu am citit cu părinții doar cuvintele care mi erau cumva neobișnuite, care nu le înțelegeam. Mm-hmm.